Salutare, prieteni, trenul de noapte începe acum la RN TV cu Bubanu și Pali. Bună seara, bună seara. Tema s-a dat balaur la pisici. Da. Am mai vorbit pe scurt așa de un nene foarte inteligent, da? Balaur ăsta, de fapt, putem spune și altfel. Balaur prins în capcana rețelelor sociale. Da. Că o să vedem Crățișul. De unde ne-am luat. Nenea Balaur a fost dat afară, da? Pe scurt, așa, de la o echipă de fotbal. Avem. Divizia 3, a 2, nu știu exact. A doua, da? Pentru că a comentat, el a fost destul de șmecher încât să comenteze vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat cu fata din Jepi Mici, mâncată de urs, mă rog, atacată de urs. A zis că da, să se omoare urșii, el e foarte de acord, vânătoarea e ok, da. Dar nu e nici pe departe atât de ofertantă, tare, și atât de distractivă, da, ca, de exemplu, călcatul pisicilor cu mașina. Atât l-a dus pe el capul. O să vedem și explicația lui. El a zis că nu, de, da, nici prin cap nu-i trecea lui și n-a făcut niciodată asta. Dar el a vrut să optice pe o doamnă. Are un pic de logică declarația lui, dar nu poți fi atât de slab dotat intelectual, da, încât să nu realizezi că fiind mai mult sau mai puțin o persoană publică, da, e persoană publică, și a exprimat o opinie pe rețea socială, da, opinia din rețeaua socială este, are greutate, inclusiv penală. Da? Dacă îi spun unuia, bă, te aștept diseară și îți rup capul, așa, dacă te, nu știu, ai făcut ceva fetei mele sau... Vă las duce la poliție cu un prescriind acolo și a vin și mai au de acasă. Ok. Da, deci trebuie să știe că declarația asta în spațiu. Da, în sub nicio formă nu stă în picioare explicația lui, pentru că o să vedem. Bine, cine da, spune așa ceva, este clar că nu e un om care n-ar putea să facă asta. Da? Da. Deci noi, uite, pune-ne pe noi în locul lui. Suntem iubitori de animale. Păi nici în glumă, nici în nimic, nici sub nicio formă n-am putea spune așa ceva. Okay, da? Da, el da, dacă a putut să spună, cum a zis el... E clar că poate să și facă. Păi, asta da, e simplu. Bun. Hai să vedem cu ăștia mici, că ăștia-s de aplaudat. Între timp multe s-au mai schimbat. Da. Biden, o să avem timp să discutăm despre el. I-am văzut aseară pe ăștia pisicile astea omorâte de câini în București. La București, cred, luni n-au fost. Păi, a, tu le zici pisici, da? Pisici, pe n-ai. Miau, miau. Cum zicea la Becali, miau, miau, că n-ai ce să... Dar discută. Bun, șahiștii, de aplaudat. Șahiștii de la CSM Ploiești cuceresc Brașovul cu 5 medali. Bravo, bun, Republica News. Expoziția de fotografie Mirajul Luminii încântă vizitatorii la Salina Slănic Prahova, tot Republica News. Mergem pe acolo să vedem ce se întâmplă. Da. Doi noi jucători, iată locul, lotul echipei Petrolul. Era mai bine în locul. În locul, da. Acum sunt ultimele două achiziții, un american și un brazilian, fiind vorba de jucători extra comunitar, probabil... Bine, americanul fiind ganez, ganez, de fapt. Ganezul american, da? Până la finalizarea documentației și actelor necesare, fiind extra comunitar, probabil o să mai dureze un pic. Articol de pe actualitateaprahoveană.ro. Pistol vândut la colț de stradă. Republicanews.ro, o să vedem că, cel puțin așa ne-am dat seama noi din articol, este vorba despre un pistol adevărat. Da. Adică nu e pistol de airsoft, nu, nu e cu capse, nu e cu apă. Da. Da. Rapperul Wiz Khalifa și pe ăsta îl ținem de mult, bă, în stand-by. Da, să căldăm, că e, da, e cu învățăminte de trasă. Da. Păi uite, unul mai prost ca altul, așa am putea spune. Ăla vinde pistol adevărat la colț de stradă, ăsta Wiz Khalifa, săltat de autorități de la festivalul Beach Please, Costinești, după ce și-a aprins pe scenă un joint cu marihuana. Da. Okay. Și e o treime a proștilor, practic, cu ultimele trei știri. Da. Nu știu care o fi mai prost și a trecut cu pistolul ăsta de pe scenă sau ăsta care, așa cum spuneam și mai devreme, a declarat pe o rețea socială că marea lui plăcere este să calce pisici cu mașini. Da. De pentru care a și fost stat pe dreapta de la echipa unde era sub contract la momentul. Portarul Dragoș Balauru, uite asta, da, e, asta e titlul, a fost concediat de la Unirea Ungheni după ce a afirmat că îi place să calce pisici cu mașina, la republicanews.ro. Da. El e, atât a putut. Asta e, pe mine, cel puțin în toată povestea asta, m-a distrat explicația lui. Da, deci trebuia să spui ceva. Da. Și aia mai are o notă care nu pupă, nu cadrează explicația lui.
O să vedem când citim atunci. Spune că e mare iubitor de animale, are 4 câini. Da, da, nu da. Poți avea și 4 câini să fii și vânător. Păi cum să nu? Păi știu că pot, dar n-aș putea. Păi da, dar ei pot eu foarte n-aș bine. N-aș putea, da. Cum adică? Ei nu înțeleg cum să ai câini fără să fii vânător. Da, o fi. Aia o nu înțeleg ei, da. Știi? Ok. Șahiștii de la CSV Ploiești cuceresc Brașovul cu 5 medalii. Păi știi vorba aia? Câine surd la vânătoare. Când eram mic, eu așa ziceam, câine sur. Sur? Da? Da. Dar nu se auzea. D-ul este, e un D surd. Aha, da? Da, da. Și nu-l auzeam. Și încercam eu să-mi explic vorba. Zic, bă, ce naiba vrea să zică, mă, da. Câine sur la vânătoare? De ce? Ce are câinele sur? Gri, adică. Ăla nu-o fi lup. Da? De ce? Da. Ok. Șahiștii de la CSV Ploiești cuceresc Brașovul cu 5 medalii, scrie republicanews.ro. Uite-i pe copii, au făcut senzație la cea de-a treia etapă a Grand Prix-ului Educație prin Șah, desfășurată vineri, 19 iulie, la Brașov. Bă, weekendul ăsta s-a încheiat. Competiția a fost organizată de Federația Română de Resort, de Șah, da, și susținută de o firmă. Băi, dă-mi numele. Bă, Hidroelectrica, că i-au susținut, au zis, bă, stai mă așa, să facem și noi ceva, să ne mai zică lumea și de bine. Și de bine. Și nouă, da. Să ne mai arate și cu alt deget în afară de la din mijloc. Da. Okay. Deci competiția a adunat peste 500 de participanți din întreaga țară în incinta Casei Armatei, da, din Brașov, sub îndrumarea domnului antrenor Petre Grigore. Are nume de antrenor Petre Grigore, nu... De fotbal. De fotbal, da. Scoti Grigoreștești a obținut performanțe remarcabile, aducând acasă, iată, 5 medalii, da, una de aur, 3 de argint și una de bronz. Hai să vedem medaliații, să-i strigăm pe nume, să-i aplaudăm frumos. Aur a luat Alexandru Constantinoiu, gimnaziu. Da. Păi cred că gimnaziu a fost cea mai înaintată vârstă. Da. Cea mai înaintată categorie ca vârstă. Da. Argint Vladimir Boștină, clasa a treia, Diana Popescu la gimnaziu și Eduard Ioniță tot gimnaziu. Da, bronzul fiind câștigat de Ionița Aian tot la gimnaziu și ea, da? E, și vine partea de final a comunicatului CSM, care este aceeași la toate sporturile, doar că undeva acolo o linie punctată, cred, și doamna secretară sau cine se ocupă de comunicare acolo la CSM, trece doar sportul respectiv. Înlocuiește disciplina, da? Că da? E volei, se scrie volei, că e șac, șac se scrie șac, da. Că e handball, handball, că e și basket, basket. Ăsta sună cam așa, final de comunicat. Aceste rezultate demonstrează talentul și dedicarea tinerilor șahiști, voleibaliști, basketbaliști, boxeri. În cazul ăsta a pus șahiști, da. De la CSM Ploiești, care continuă să impresioneze în competițiile naționale. Performanțele lor sunt o dovadă a muncii intense și a pasiunii pentru șah, fiind un exemplu de urmat pentru colegii lor și pentru toți tinerii aspiranți la excelență în sport. Bravo! Bravo! Foarte, comunicat frumos! Foarte, da? Frumos! Să-i vedem și noi, da, pe tinerii șahiști, da? Excelență în sport, copii drăguți, minunați. Da. E și muncă acolo, este, ca în orice disciplină sportivă, dacă vrei rezultate, n-ai cum să le obții fără muncă. Nu ajunge talentul, sub nicio formă. Uite, foarte frumos. 5 medalii, acolo sunt 3, 6, ori fi toți aici, să mă-i habar, da. Păi după tricouri sau astea sunt, nu, cred că asta este tricoul competiției, da. Da. Bravo, copilași. Excelent. Am înțeles că Petrișor, acolo în mijloc este aici, Boștină, da? Petrișor. Petrișor? Asta, da. E care-i Petrișor, mă, frate? Păi nu, văd că nu e pe lista. A, nu e pe listă cu de la CSM. Da. Apare, okay, poze, da. Și el e miez acolo, da? Da, da. Ok. Bravo, copilași. Bun, excelent. Mare. Expoziție de fotografie, menținem trendul ăsta pozitiv, da? După aia trecem la ăia. Am zis, încheiem trei de noapte astăzi cu treimea proștilor. Expoziția de fotografie Mirajul Luminii încântă vizitatorii la Salina Slănic Prahova. Da. Eu am avut azi noapte ilarități în organism și n-am putut să-l întorc. Vorbesc serios, dar am niște probleme cu un reflux gastro și așa mai departe. Am niște pastiluțe de-alea de fac reclamă, ăștia pe la TV, pe la d-astea. Înseamnă că nu-s bune. Nu-s bune de nimic. Sau, bine, în cazul meu. Deci că, nu, mai repede, vorbesc serios, 2-3 secunde mai mi-atenuează durerea apa rece dacă beau. Păi ce, să fac reclamă la apă rece la... Da. Unde e răuță? Da, hai, merge la Salină. Și de asta sunt așa un pic în reluare astăzi, asta e ideea. Da, sure, stai bine în teren. Dacă mă mai auziți cu Slanina Sănic, e de la poftă. Luna aceasta, Salina Slănic găzduiește o expoziție de fotografie de excepție, se spune în articol de pe Republica News, intitulată Mirajul Luminii. Hai că, dar mai avem timp. Cam întuneric. Mai avem o săptămână. Da.
Da, mirajul luminii în salină. Vizitatorii vor avea ocazia să exploreze un univers artistic fascinant prin intermediul imagini captivante și pline de sensibilitate. Mă, aproape că aș pleca acum. Bă, da, mirajul luminii, acolo, da. Uite, promite o experiență vizuală de neuitat, cu fotografii care surprind magia și frumusețea luminii în forme inedite. O să vedem și noi o poză și, bine, foto fără lumină, adică nu prea există. Mă rog, aici știm că e foarte important în arta fotografiei lumina. Esențial. Dar din pozele pe care le vedem noi, cel puțin colajul ăsta luat din articol, nu lumina este șeful, nu lumina e protagonistul. Sunt niște poze, da, făcute profi, tocmai pentru că ăla care a făcut pozele a avut și aparat și sculă, a avut și minte și talent ca să prindă unghiul ăla de lumină corespunzător. Dar te-ai fi gândit că la mirajul luminii vezi, nu știu ce, aurore boreale, pitagore, da, metafore, da, de-astea și... Departe. Ok. Da, expoziția, se mai spune în articol, este concepută pentru a oferi publicului o călătorie emoționantă și inspirațională într-un cadru unic, da, adâncurile impresionante ale țării, aici, da, corect. Această colecție de fotografii aduce în prim plan talentul și viziunea artiștilor, oferind privitorilor oportunitatea de a se lăsa purtați de atmosfera și povestea fiecărei imagini. Deci, da? Suntem aproape de finalul articolului, da, și încă nu ne-am prins despre ce e vorba în fotografiile astea. Să mergi acolo, un articol foarte bun. De la jocurile subtile ale luminii și umbrei, iată, până la peisajele spectaculoase și momentele intime surprinse în cadre naturale. Ah, gata, apoi acum, uite, într-o frază... Au explicat. Expoziția promite să încânte și să inspire. Hai, vezi, n-am avut răbdare. Eu cu asta, eu așa sunt, știi? Adică dacă văd un titlu, imediat în articol, prima propoziție trebuie să-mi dezvole ce este mai important din știrea aia. Păi, dar nu mai citești. Eu așa vă lucru. Nu mai citești. Da, hai, vedem și noi un colaj. Da. Frumoase, foarte frumoase, da, pozele. Uite, fete tinere, oameni bătrâni, păsări, da, lăcustă, flori. E într-adevăr o artă. Aia ce e? Buvniță? Ce e aia formă, din da, dreapta buvniță, de acolo? Da. Buvnița de sub aia, artă de aia de modernă, oameni pe cărți lângă măr. Da. Un pelican. La decolare sau la parterizare. Da, frumos. Poate. E o artă, până la urmă. Da. E o artă și e chiar frumos. Acum, uite, nu știm, nu ne dăm seama de aici cât de mari sunt fotografiile. Da. E, da, porta la mirajul ăla, cred că sunt. Păi, da. Pot fi și la 4, pot fi și la 3. Bă, mulțumim colegilor, poze frumoase. Ok. Atmosferă impresionantă, că e impresionantă acolo. Da. Salină. Atmosferă ca de fiecare temperatură dată. Temperatură optimă, 12 grade. Da, poți să ții și vinul. Da. Atmosferă foarte frumoasă ca de fiecare dată și pe Ilie Oană, da? Ai zice că petrolul trebuie să mănânce, lupii să-i mănânce pe toți când joacă pe Ilie Oană, da? Da. Și să le arcorzi circumstanțe atenuante atunci când se duc în deplasare. Zici, bă, nu mai au publicul lângă ei, dar publicul ăsta minunat, unul dintre cele mai tari din țară, recunoscut de, și de dușmanii noștri, da, chestia asta. Acum, nici circumstanțe nu știu să le acordăm celor de la petrolul, la lui Petrolică, la deplasarea de aseară la Dinamo. Nu, acum... N-ai ce să le zici. Ce și eu și tu, slavă Domnului, cum am mai lăsat să și vadă pe aici în emisiune, suntem consumatori de fotbal și nu la modul când joacă naționala sau... Nu, fotbalul face parte, este o parte importantă, extrem de importantă din viața noastră. Și am avut ocazia de a vedea prestații de la senzaționale ale unor echipe de afară mai mult, din păcate, dar și românești câteodată, până la fotbal de nivel de ligă județean. Am fost și pe acolo și, da, și prin deplasări, pe la un Păulești, pe la un Braz, pe la... am trecut și pe acolo, da. E, dar n-am văzut ca aseară, niciodată, eu spun acum, din postura de suporter al petrolului. Păi da. N-am văzut niciodată, lipsa oricării de în joc, asta e clar că n-a existat nimic. Da, este o formă evidentă de dispreț din partea lor ca fotbaliști. Nu o spun vis-a-vis de suporteri, că până la urmă nu cred că e doar față de meseria pe care o practică. Exact, tată. Deci, ei sunt fotbaliști profesioniști. Înseamnă că ei duc acasă
pâine pe masă, amantelor, copiilor, lor, părinților, soțiilor și soțiilor, așa mai departe. Da, pentru că joacă fotbal, asta e meseria. Da. Meseria noastră, la momentul ăsta, e, nu știu, să venim amândoi, seara să în fața voastră, emisiuni. Să stăm de vorbă. Da. Meserile voastre, ale celor care vă uitați, asta nu sunt alte, nu știți. Poate sunteți mecanici auto, poate sunteți medici, poate sunteți profesori, poate sunteți coafeze, poate ce veți voi. Băi, n-ai cum să te duci la muncă, la job, la serviciul tău și să nu faci, să nu faci nimic. E ca și cum noi, astăzi, pe bune. Deci am venit acum, în fața voastră, așa. Ar intra fondul muzical, care probabil se aude așa, și asta așa. Cu generic, cu trenul de noapte. Tot, da. Și noi n-am zice nimic. Asta așa, să ne uităm la voi. Ia cred că e uite, o jumătate de minut așa cum. Ce o jumătate de minut? E mult, na, e blanc. Și să stăm așa. Și omul de la și voi să spuneți. Bă, ăștia care aleg totuși să se uite la da. Emisiunea noastră. Bă, ce naiba fac aia, bă, aia nu fac nimic? Nu stâmpiți. S-au venit aici să vorbească cu noi, să zică ce okay. De povestea. Bă, așa da. Și copiii ăștia seară, n-au, adică, păcuvânt. Dar asta nu pentru că ai spune că în fotbal, na, știm și noi, am zis mai devreme, e clar treaba ce înseamnă fotbalul. Asta nu pentru că Dinamo i-a sufocat și că au fost Dinamo prea buni. Se poate întâmpla și asta, să nu te lasă aia să joci sub nicio formă, să fii mai bun de 100 de ori decât tine și asta e. Mai prind și o zi nasoală. Dinamo a fost clar mai bună seară, în ce spui, scorul ăla. Da, dar nu atât de bună încât Petrolul să pară că nu joacă nimic. Da, nu atât adică, de bun. Ferească Dumnezeu. Da. E ca și cum, nu știu, te-ai urcat într-un taxi și era să spună, păi nu știu să conduc, tu știi să pornești mașina? Păi nu ești tu șoferul. Okay. Sau îi chema un instalator acasă să schimbe robinet și ăla ți-a rupt pe toate țevile din pereți după. Da, tu ai zis că n-ai mai văzut meci așa slăbuți, fără noimă, fără căpătâi, fără cap-coadă, de fapt nici coadă, nici nimic. Cu toate că... Pe finalul stagiunii trecute ai avea de ales dintre multe meciuri. Găsești așa slabe, da? Pentru că asta am zis când am văzut primele două meciuri ale ligii întâi, sezonul ăsta, zic, bă, seamănă mult cu jocul Petrolului de pe finalul sezonului trecut. Da, practic nu s-a schimbat nimic, cu excepție făcând cele câteva plecări și veniri, dar... Da, s-a schimbat că acum jucătorii nu-și mai înțeleg antrenorul lingvistic vorbind, deci, pentru că ăla vorbește turcă, bă, ăștia nu știu turcă. Da, practic ai un antrenor care vorbește turcă, unul vorbește greacă, unul vorbește bosniacă. Asta s-a schimbat, deci jucătorii nu-și mai înțeleg antrenorul. Mă rog, da. Partea bună că s-a deblocat intenția transferului, pentru care, iată, nici jucătorii și putut evolua seară, dar nici pe ea nu i-am înțeles, Mateiu... Măcar să începem așa mai greuți cu frâna trasă și să terminăm în forță, da? Da, vine Rapidul, peste o săptămână. Mi-e greu să cred că să vine, îi batem și gata. Îi trimitem acasă. Într-o săptămână se pot întâmpla miracole. Cum făceam odată, îi alergam până în gară, în gara de sud. Îi urcam din bute în tren. Așa era, nu? Da, a fost rivalitate mare, mai e povestea. Cea mai mare rivalitate. Da. Cu Petrolul Rapid. Petrolului prin anii 60 și un pic, când am uitat pe ăștia într-un bar, chiar pe Giulești, pe acolo, îmbrăcați cu perdelele de la tren. Și au luat pe ei, da, a fost uniformă, a fost operațiune sub steag fals. Și au luat pe ei perdelele de la tren, care erau vișinii, așa. Ca să nu fie recunoscut după tricou și ce mai aveți pe acolo, mă rog, și s-a mulțit cu ea. Da, mă rog, povești, de sub. Da, legende. Să nu uităm că noi ne-am luat totuși de la o știre pozitivă, cu titlu pozitiv, nu cu înțeles pozitiv. La momentul ăsta să găsești ceva pozitiv. Doi noi jucători în lotul echipei Petrolul. Asta e știrea de pe actualitatea prahoveană.ro. Hai să vedem totuși până în pauză, așa. Da, un atacant. Cine sunt? Zici că e Tăriceanu, la nume. Da, și Tăriceanu. Da, că are mai multe nume. Da, da. Ok. Nana Duamo Akosa Bempa. Vezi, ăsta e Bempa, nu e Mbappe. Da, Bempa. E Bempa. Da, Bempa. Ok. Da. Și mijlocașul Fabrício Baiano Santos. A? De cam așa, așa se zice. A, și de Jesus. De Jesus. Că ăștia, dacă e brazilian, ăsta e, se citește în portugheză, Jesus. Da, dar cred că e Santos, nu e Santos, cum am vrut eu să fiu mai catolic decât papa. Da. Ok. Ăștia doi au semnat cu gruparea ploieșteană. Cei doi fotbaliști au semnat angajamente valabile pentru următorul sezon, se scria americanul, aici. Da, dar cred că e actualul sezon. Pe nu, pentru actualul, normal. În articol se scria următorul sezon. Cu o clauză de prelungire și pentru stagiunea 2025-2026. Adică și ălaltul.
Da. Asta au anunțat oficialii clubului Petrolul. Hai să-l vedem pe Tăricianu de Ghana. Nana, tararam, pararam, tadadam. Așa. Că nu poți să-i ții minte numele. Acosabem, pac, nana. Da, da, bine ai venit. Frumos. Așa, și aici avem... Ca la fiecare, deci prezentare, prezentarea e okay, oficială, da, a clubului, îmi place. Da. Fabrizio Baiano, îmi place, are, dar are și asta la altul. Are și Mbappé ăsta a scris invers, Bempa, are față de fotbalist. Că la poze tot stau bine. Alură. La poze tot stau bine, i-am văzut și pe ăștia două, da? Jucata seara. Și brazilianul la fel, adică bine. Te aștepți că atunci când sunt cu mingea la picior să se vadă tată. Da, da? O vedea, zise orbul. Bun. Okay. 26 de ani are Nana Duamo Agosa Bempa. Da. E născut în Statele Unite, în Delaware, dar are și cetățenie ghaneză. Păi nu dar are, el e ghanez, bă, că dacă ne mai uităm odată la el, ăsta n-are cum să fie american. Că americanii sunt albi. E, na. Păi nu, ca nație, așa, ca rasă. Unite. Că vin din englezi, din irlandezi, din aia primii pe acolo de s-au dus, știi? Mă rog, el e întâi ghanez și după aia e american. E născut acolo. Că și eu dacă mă duc în Statele Unite acum, eu întâi sunt român. Și dacă îmi dau aia americanii cetățenie, bine, eu nu-mi dau nici viză. Da, păi, da, da. Și dacă îmi dau și cetățenie americană, eu nu zic că sunt american. Eu zic că sunt român, că așa m-am născut. Ce naiba să fac? Păi, da, poate aș vrea să mă fi născut ungur sau neamț, nu știu, habar nu am. Dar m-am născut român. Da, și eu zic că sunt român. Nana Doho, Acosa, Bempac, ăsta s-a născut acolo. Și, păi primul... da, și... E american, născut acolo. Păi, ăsta nu e, e ghanez. Păi tu uite-te la el, că e ghanez. Da. Alte lucruri mă interesează. Pe dacă îi faci analize la sânge, e ghanez, nu e pe american. Mine mă interesează și anume faptul că el joacă pe post de atacat. Așa. Ultima oară s-a aflat sub contract cu niște israelieni de Sharon Secund, Hapoel Acre, mă rog, unde a jucat 4 jocuri de partide și a avut 4 goluri. Bine, asta nu ne impresionează. În două stagiuni. La modul pozitiv. Păi tocmai asta e. Bă, da. 4 goluri când meseria ta, uite, a avut 3 goluri sezonul trecut, fundașul nostru zi. Cine? Huja. Huja. Huja a avut 3 goluri sezonul trecut. Fundaș. Și ăsta două sezoane, 4 goluri, da, atacat. Da, da, aia, uite, că aia nu l-ajutau nici cu echipierii acolo la Petrolul. Altă viață. Hai că luăm o pauză, da, și revenim cu articolul imediat, că o să povestim și de Santos de Jesus. Imediat. Bună seara încă o dată, suntem în a doua parte a emisiunii Trenul de Noapte cu Bubanu și Pali. Supărare mare, frate, și pe Bubanu și pe Pali. Pali mai puțin pentru că eu țin foarte, foarte tare cu Dinamo, da, din copilărie. Chiar dacă am jucat și la Petrol. Da. Da, dar adică aseară n-am zis nimic. Asta e. Pare rău de Petrolul, sincer, și îmi pare foarte bine de Dinamo, tot sincer. N-am mai asta zis este. Nimic nici eu, ce să e, și noi ne-am exprimat acum supărarea vis-a-vis de jocul Petrolului, pentru că cu Dinamo a fost un singur meci. După aia vin ei alții, da, pe care vrem să-i batem rău, rău de tot. Dar dacă jucăm așa, nu știu, nici cu noroc s-ar putea să nu facem nimic. Da, mă rog. Doar că după ce ne-am exprimat supărarea vis-a-vis de jocul Petrolului, am început și noi știrea pe care până la urmă am luat-o aici ca să o discutăm în fața voastră cu doi noi jucători anunțați de conducerea Petrolului în lot, da? Este vorba despre atacantul Nana Duamo Akosa Bempa. Ăsta este ghanez, dar cu cetățenie americană, pentru că s-a născut în Statele Unite ale Americii, în Delaware. N-are o fișă chiar atractivă, știi? Adică să zici, bă, uite, da, ăsta, atacantul ăsta o să-și lase amprenta aici în Ploiești. Da, bine în ar fi să ne înșelăm noi, dar... Da, cu 42 de partide și jucate, spun altceva. 4 goluri în doar, două sezoane. În două, da. De-a lungul carierei, se mai scrie aici, Nana a mai evoluat în Africa de Sud pentru Black Aces FC, Cape Town City, All Stars FC, Orlando Pirates, Cape Town Spurs. Mai apoi în Europa pentru două cluburi din Cehia, FK Motorlet Praga și FK Pardubice. Pardubice, da. Uite, vreți să vezi, am zis o chestie interesantă, ăsta este stadionul celor de la Motorlet Praga, ca să vă dați seama și de nivelul pe unde... Stai puțin. Da, asta e stadionul celor de la... Păi așa arată în parc, la vest, acolo, ai văzut intrarea aia cu nisip, așa. Da, da. Bine, da, e mai mic spațiu, dar oricât. Asta e partea stadionului celor de la Motorlet Praga. Motorlet. De aici
Deci eu cred că ăștia, de fapt, stadionul ăsta este pentru concursuri de alea de enduro, cu motociclete de alea de teren. Că de aici e motorlet. Da, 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 probabil. Nu cred. Da, deci el ca de acolo vine. Acum, nu știu, vedem, dar am mai avut oameni care au venit la petrol de Liga 4 din Franța, au avut senzații și au plecat afară pe bani frumoși. Vedem, da. Vom vedea ce s-a întâmplat. Hai să trecem și la asta, la fabrici. Brazilianul, 32 de ani. Mijlocaș central. Da, ne trebuie mult. Bun, acolo. Păi ne trebuie mult acolo. Da. Spun oficialii clubului, o experiență importantă în nici puternice din Europa și America de Sud. 81 de partide în primul eșalon din Turcia. Aici datele, probleme se mai schimbă un pic, Turcia fiind un campionat mult peste ce avem noi. Da. Da. Unde e ajută, Doamne, Gençler Birliği. Gençler Birliği, așa, da, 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 turci, turce. Rizespor, 36 partide în prima ligă din Portugalia pentru Maritimo și 11 în seria A braziliană, seria A, cred că este a 7-a serie pe la ei, Habana, ceva de genul ăsta. Dar totuși, uite, Vasco da Gama, echipă nume greu în fotbalul brazilian, Coritiba și Fortaleza. Da, am mai jucat pe la cluburile braziliene Novo Hamburgo, Macaé, Avaí și Londrina. Mă rog, iar de la începutul acestui an pe la SC Sagamihara, formație japoneză din al treilea eșalon. Da, asta e. A venit cu disciplină de acolo. Da. Măcar așa. Până la urmă, și cu asta vreau să închei, să nu se supere băieții pe mine, că ne mai vedem pe la stadion și mai prost decât s-a jucat aseară, n-au cum să fie ăștia doi. Mai prost de aseară, n-ai, adică oricum, băgându-i cu Rapidul va fi un plus. Dacă se păstrează rota meciului cu Dinamo, n-ai cum să-ți mai... Da, spui că avem emoții, ei fiind extracomunitari să... S-ar putea să dureze un pic mai mult actele. Cu actele. Uite, da, dar acte durează mult și cu ei alții, de până să vină ăștia. Atunci a fost problema, faptul că aveam aveam interdiție, practic, la transferul, că nu plătisem niște bani. Banii s-au plătit. Deci probleme. Probleme. Da. Okay. Da, dacă n-a fost bine la Ploiești. Atenție, noi vorbim de Gina. Da. Da? Pistol vândut la colț de stradă. Republicanews.ro. Polițiștii din cadrul serviciului arme, explosiv și substanțe periculoase, sprijiniți de colegii din poliția orașului Fieni, au depistat în flagrant delict un bărbat de 54 de ani din Pucioasa. Mă, văd că mulți de ăștia vin de pe acolo, Dâmbovița, Pucioasa. O fiu San Andreas, o gangstereală pe acolo. Tijuana, da, ceva, la granița. Juarez. Da, Mexic cu California pe acolo, da? Nenea asta de 54 de ani, atenție, nu era un puștan. Să zici, bă, asta e teribilism, prostuț, foc. Nu, 54 de ani, ar trebui ca un om de 54 de ani să știe ce are de făcut în viață. Ăsta a încercat să comercializeze ilegal un pistol în comuna Moroieni. O, ce zonă frumoasă. Da. Da. În urma controlului corporal și al bagajelor, polițiștii au găsit asupra sau un pistol încărcat cu 8 cartușe, o armă letală ce necesită atenție autorizare. Deci letală, fără cartușe. Gaz, fără, da. Bărbatul nu deținea legal arme și muniții. Deci el n-avea niciun act pentru arma asta. El dorea doar să-l vândă până sat pe acolo. Exact. Zis, bă, vin urșii la voi? Da. Asta la opere cu băieții aia acolo, i-a prins pe câțiva. Băieții aia de 89 de ani, așa, erau doi pe acolo. Bă, vine ursul la voi aici? Vine, mă, tată, mă. Ia vreun un pistol așa, uite, te costă ia de aici. Cercetările continuă sub coordonarea procurorului de la parchetul de judecătoria Pucioasa pentru infracțiunea de nerespectare a regimului armelor și muniților. Vedem și o poză. Da, nu probabil știu un caracter generic. Da, este, nu cred. Este un Walter ăsta, eu știu că... Da, Walter, dar ar trebui să fie poza asta însoțită și de antetul poliției, de obicei așa e. Da, de obicei da, dar imediat o găsim. Pentru că e clar, uite, are un șnuruleț de ăla, exact așa cum sunt puse armele în camera aia specială a poliției, în care găsești tone de droguri, arme, fel de fel, ce confiscă-i. Da, ăsta e. Nu știu cât de mi se pare letal ăsta, dar mă rog. Nu, este ăla de... Așa mic, așa? Nu chiar mic și... Păi uite-te la palma omului, că e cât palma, e mic. Păi ăla Desert Eagle ăla. Lasă. Ăla, deși ce mai avea Arnold el, băia, eu din filmele știu. Da. E mic, da. Ăsta l-am refin eu la mic, de Airsoft Quark, e exact... A, e replica ăstuia, da? Bine, noi stăm așa, prieteni, băieți în regie, luați-ne pistolul de acolo, că dacă ar fi după mine și după Boba, nu am stat cu ochii
în monitoare numai după pistolul ăsta. Da, recunoaștem, avem o slăbiciune. Deci ne plac armele rău de tot. Și alea albe și alea de foc. Deci, asta e. Păi nu că e o problemă, dar... Ne plac, uite, de asta am zis că am fi stat să ochii în pistolul. Domnul Wiz Khalifa, mare iubitor de iarbă. Da. Nu, ne plac armele, uite, lui ăsta îi place iarba. Și pacea, probabil, că fiind... Rapperul Wiz Khalifa titrează actualitatea Prahovarbe. Știrea e veche, dar nu de asta am ales să o aducem în fața voastră, să discutăm așa mai mult la modul general, la modul cadru. Da, dar și care stanță, că noi tot ne chinuim să o dăm da. Așa. De... Wiz Khalifa, ăsta e rapperul, sălutat de autorități de la festivalul Beach Please, Costinești, după ce și-a prins pe scenă un joint cu marihuana. Bun. El n-a fost săltat. Că spui, bă, săltat, au venit ăia, l-au umflat, l-au scos, era, zici că era... L-au pus pe burtă? Exact, piciorul pe cap și hai cu el la dubă. Nu, ăia l-au luat de acolo ca și cum îi, de fapt, îl duceau către scenă. El atunci, am văzut imagine. Okay. Nimic n-avea legătură cu săltatul, da? S-a terminat mizeria asta de festival. Așa. Unde mulți copii, mă rog, nu stăm acum să... Unde mulți copii sunt crescuți în spiritul zilelor de astăzi, că nu degeaba apar festivaluri de astea. A, bine. Păi, astea sunt pepiniere acolo, de acolo ies talentele. Da, vremurilor noastre. Am văzut cazuri și nu puține de părinți care și-au dus ca o formă, nu știu, de recompensă, de... și-au dus ei personal copii acolo, la foarte Beach Please. Da. Am văzut niște imagini, arăta și lui Mihai, nu le arătăm pe TV, că n-au niciun. N-avem cum, că ne amendează poliția dacă arătăm așa ceva. E un nene de ăsta, un pic râit, nu Shelly, nu, n-am nici. Ăsta cântă. A, cântăresc pe scenă. Ăla, pe scenă, de era, nu știu ce cântă, nu ne-am putut da seama ce zice el acolo. Era un trep, o mizerie de asta. Erau în fața lui, cred că, 10.000 de copii. Care știau versul, încercau să-l atingă. Ei, și atenție, era pe main stage. Era pe o scenă secundară. Habar n-am cine e copilul așa. Zic, wow. Păi, tată, trebuie să recunosc că cine le strâmbă căpățâna la ăștia mici, bă, o face într-un mare fel. Bine. Să pricepe. Normal. Ăsta, Wiz Khalifa, bă, e Wiz Khalifa, tată. Da. Deși și este o mizerie. Până... Dar nu știu cine e ăsta, Wiz Khalifa. Adică e mai cunoscut așa? Mai cunoscut, este. Da. La nivel acolo... Ok. Hai să vedem ce... Ce s-a întâmplat cu nenea Viz ăsta? Pe rețelele de Viz în Ungurește înseamnă apă. Apă, da. Okay. O, toți o apă și un pământ ăștia, la concerte de genul ăsta. Pe rețelele de socializare circulă imagini cu rapperul american Wiz, care e și american. E american, da, da, da. Okay, care a concertat sâmbătă, o singură zi? Sau sâmbătă a fost ziua lui Wiz? Sâmbătă a fost el acolo. Da. Beach Please Costinești, în momentul în care acesta este escortat de forțele de ordine. El ar fi fost ridicat de polițiști după ce și-a aprins pe scenă un joint cu marihuana. Lui Wiz, cunoscut pentru propria marcă de iarbă, cum adică? Are marfa lui, probabil. Cum are? Bă, e voie să te droghezi sau nu e voie? Am zis că e voie. Dar nu peste tot. Să state, nu, să state care... sigur, în care n-ai voie. Marea majoritatea Sfintenia statelor... n-a intrat. Da, dar să marea majoritatea statelor... Deci cum ăsta are propria marcă de iarbă? Da, cum trebuie să ții ciorap de la o firmă sau roșii de Buzău. Sau ceapă de covriș de Buzău. Asta sau... e iarbă de Khalifa. De Khalifa. Ok. Eu aș lua... Nu știu. Altceva de... Da. Nu știu, ce să iau eu așa? De la ce? De la Mia Khalifa. A, de la... A, ce să iau, lasă, mai bine nu iau nimic, mai Doamne, păzește, că da, e de, când e de luat de acolo, nu poți să o duci. Tu zici că te-a pus un refluz ăsta în dificultate, dar, mor, incidentul uite-te vine... Uite-te și cu mine, ți-am zis că n-am dormit azi noapte și cred că am luat o razna. Dar după ce o altă controversă se scria în momentul respectiv... Stai, hai să zicem asta cu Wiz Khalifa, că îmi place asta, cu propria iarbă. Da. Lui Wiz Khalifa, cunoscut pentru propria marcă de iarbă creată acum 2 ani și pentru... Cum adică? Lui Wiz Khalifa, cunoscut pentru propria marcă de iarbă creată acum 2 ani și pentru că a pledat des. Deci a băgat lui Wiz Khalifa, ăla, lui. Da, din ciclu, pentru că... Deci Wiz Khalifa este cunoscut, asta au vrut să spună colegii. Da, are propria marcă de iarbă și încă de acum 2 ani, a scos-o pe piață și a pledat des pentru legalizarea, probabil, consumului de cannabis. Așa, uite acum, nu-i priește în România, da? Da. Unde consumul de marihuana este ilegal, deocamdată. După aia dă telefonul ăia acolo și zice, bă, voi, ce faceți mai? Ați rămas iar ultimii. Da. Păi, băieți,
Incidentul vine după o altă controversă ce a avut loc în cadrul festivalului. Ia uite, ăsta e festival cofondat de influencer. Atenție, deci ăsta da, este influencer, nu e cântăreț. Nu mă, Shelly, mă. Da, mă, nu știi pe Shelly. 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 Văd că se scrie Shelly. Shelly. Da. Și avem diacritice aici. Da, Shelly. Așa, da. Pentru șeșei și râriți. El da? E râriți, da. Dar el e influencer, nu e cântăreț. E influencer. A fost și cântăreț în Five Games. În copilărie. Da. Bun. Cunoscutul vlogger anunțase că va face o campanie antidrog. Păi da, nu, nu. Cu ocazia evenimentului, însă printre artiștii care au evoluat zilele astea la, mă rog, Beach Please ăsta, s-a numărat și un tânăr care a cântat despre băgat la venă. Scrie Hot News. Așa. Da. De ce avem nu? Aici imagini cu Wiz Khalifa, ne pun cei de la asta, nici nu da. Mai știu de unde este articol, din Actualitatea Prahoveană, mă rog. Și un update, la data de 14 iulie, procurorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Serviciul Teritorial Constanța, au dispus punerea mișcare a acțiunii penale față de un inculpat, în paranteză cetățean SUA, cercetat pentru săvârșirea infracțiunii de deținere fără drept de droguri de risc. S-a reținut faptul că acesta, pe parcursul unui recital susținut în cadrul unui festival de muzică ce se desfășoară în stațiunea Costinești, județul Constanța, a deținut peste 18 grame cannabis, paranteză drog de risc, și a consumat, în paranteză, pe scenă, o altă cantitate de cannabis sub formă unei țigări artizanale. Da. Activitățile judiciare sunt realizate împreună cu polițiștii brigăzii de combatere a criminalității organizate Constanța. Facem precizarea că pe parcursul întregului proces penal persoanele cercetate beneficiază de drepturile și garanțiile procesuale prevăzute de codul de procedură penală, precum și de prezumția de nevinovăție. Păi cum să fie vinovat ăla că fuma un joint în văzul tuturor, inclusiv al polițiștilor, când în țara respectivă este ilegală treaba asta? E interzis. Da. Da? Cum să nu beneficieze de prezumția de nevinovăție? De ce ar fi ăsta vinovat? Normal. Da. Dacă fuma și l-au văzut toți. De ce ar fi vinovat? Bine, cu ele la el acasă, nu mă gândiți că-i ținut pe vreo cerulă până să reglementează situația sau i s-a cerut plata unei zi. Ăsta tot urât e, așa că eu nu știu. Hai mă să ți-l arăt. Știi că ăștia au de obicei păi față de gândaci, de gândaci de aia mari, nu. Știi? Ideea e în felul următor, că și aici stricăciunea sistemului a intervenit, în ce măsură? Imediat explic. Dar îmi plăcea dacă aveam și un bord de la ca la domnul Gâdea. A, și să și scrii, da? Spune exact ce face sistemul și pe partea asta de rap. Okay. Rap care până la urmă a plecat la drum ca o mișcare, nu știu dacă neapărat muzicală în primul, cât cu puternice caractere sociale, da? Da. O mișcare socială. Protest. A lor, acolo, da? Ei protestau, că au zis, mă, cum naiba să protestăm și noi în același timp să câștigăm și niște bani în timpul în care noi nu avem talent. Și așa s-a născut rap. Da, bine, au fost da? Și cazuri. Cineva care nu are talent, bla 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 bla. Și ăla da, Wiz Khalifa, hai mă să ți-l arăt pe Wiz Khalifa. Ia să vedem, ne ajută și colegii. Ia să vedem un Wiz. Dar se imagine de că l-au luat pe Wiz, da? Cu jandarmii, cu nu știu ce, uite, el e supărat, zice, ce fac mă, nu le mai cânt la copii ăștia? Da. Nu mai învăț să fumeze da, și în România, să... Da. Tot nu l-am văzut, dar urât, urât, e urât. Bă, ideea e în felul următor, că înainte vreme, da, rapperii, pe lângă faptul că mai ziceau și niște chestii care îi rodea, și nu doar pe aici, pe lume, în general, așa, arătau și într-un fel. Adică îi veneau dintr-un mediu dur, ostil, din cartiere rău famate, și arătau lucrul ăsta, se vedea pe ei. Da, uite, da. Uite la niște fețe. Deci de... infractori. Ei erau infractori și venind sunt în continuare. Venind dintr-o lume a infracționalității. Da. Dar sunt, ei sunt infractori. Da, ce? Dar nu, sistemul nu-i plăcea. Că și ăștia aveau mult adevăr pe versurile alea de multe ori. Păi... Derajau și a zis, mă, stați mă, că te-ai schimbă un pic. Da, da? Ăștia învață copii... Ăștia învață copii că nu e bine pe sânga și pe dreapta. Da. Erau destul de corecți din punct de vedere politic, da. Dar nu atât cât să nu deranjeze pe aici pe acolo. Și au adus păști. Wiz Khalifa, mai e un, nu mai știu. Au apărut ăștia care învață copiii exact ce vrea sistemul să învețe. Exact. Putem face o paralelă cu rap-ul din România, da? Unde am avut trupe ca B.U.G. Mafia, Paraziții și așa, care aveau un anume mesaj. Din punctul meu de vedere, te rog să nu îi pui pe Paraziții cu B.U.G. Mafia în aceeași propoziție. Așa. Da, mă, adică... Așa.
Paraziții-s paraziții, deci sunt singurii de pot vorbi despre ei din șmecheria asta de muzică. Bine, muzică, nu-i muzică. Așa. Asta nu-i muzică. Din șmecheria asta. Din șmecheria. Paraziții, nu zicem nimic despre ei. Gata. Sunt mulți artiști de hip-hop din România cu mesaje foarte ok. Da? Și ei deranjau la un moment dat și au zis, bă, ia gata, mă. Gata, hai cu trep. Și au venit ăștia, zice, m-am uitat la ăla, ți-am dat pe telefon. Da. Copilul ăla, m-am uitat un minut la el și n-am înțeles absolut nimic. Bine, mă gândesc că asta e și... Dar ăia știau versurile, asta m-am mirat. Ăia știau tot. Păi da, cred că pe asta se bazează, că ăștia care zic că se cântă de pe scenă, așa, așa denumiți artiști, ei se bazează pe faptul că trag o șmecherie de asta în studio, când sunt cât de cât limpezi la cap, da, se înțeleg versurile, copiii învață versurile și pe scenă el când... Da. Deci el, artistul de genul ăsta, când vine pe scenă, e rupt de beat, de drogat, vine doar să le ia banii și cântă aia din public. El face doar bă, pe acolo. Ca... Da, bine. Și din punctul meu de vedere... Cântă-l aia? Da. De-aia nu înțelegi nimic ce zice ăla de pe scenă. Hip-hop-ul nu e de live. Nu știu, am ascultat live și Paraziții și multe alte lucruri. Hip-hop nu sună bine live. Noi vorbim de hip-hop, de trap, de de-astea, când în lumea asta mare există atâta muzică bună. Pentru cine știe să o caute și să o... Există atâta muzică bună încât trei vieți nu-ți ajung să o asculți pe toată. Și ei uite ce aleg. Păi, bun. Portarul Dragoș Balauru a fost concediat de la Unirea Ungheni după ce a afirmat că îi place să calce pisici cu mașina. De aici și tema noastră, s-a dat Balaur la pisici. Miau. Portarul Balaur a fost concediat de la echipa de Ligă Secundă, Unirea Ungheni, după ce a declarat într-o postare pe Facebook, da? Că de-aia am zis noi că e Balaur prins în capcana rețelelor sociale, că îi face plăcere să calce pisici cu mașina. Inspectoratul de poliție județean Mureș a anunțat că efectuează verificări în legătură cu acest incident. Asta, s-au supărat băieții imediat. Eu mă mir. Asta a zis Balaur. Ia să... Vânătoarea mai e cum mai e, dar plăcerea cea mai mare este să calc pisici cu mașina. A scris Balauru pe Facebook într-un răspuns, atenție, la o postare. El zice că a răspuns la o postare. Da, la postarea unei domnițe. Nu contează ce ai făcut. Pe atunci, ăsta Balaur, încă jucător al echipei de Ligă Secundă Unirea Ungheni. Da? După aia, imediat, la o dată ia afară. În urma evaluării aspectelor ce au generat prejudiciul moral și de imagine al clubului, din cauza comportamentului inadecvat al fotbalistului Dragoș Balauru în mediul online, managerul clubului CS Unirea Ungheni 2018, Adrian Pop, împreună cu antrenorul principal Eusebiu Tudor, n-are cum să fie coincidență de nume. Nu? Eusebiu, al nostru. Da. Okay. Și mai e cineva acolo la care am ținut foarte mult, a jucat la noi. Băiat care punea capul în gheată, cum se zice, Victoria Șastapei. Da. E tot la Unghii. E o grupare frumoasă acolo. Da? Da. Și ceilalți antrenori implicați în pregătirea jucătorilor au decis excluderea acestuia din lot și rezilierea contractului. Asta a anunțat Unirea Ungheni. Foarte corect. Uite, mai rar în România să vezi așa ceva. Da? O reacție atât de rapidă și corectă. În zona Ardealului poate că lucrurile se mișcă altfel. Da, hai să vedem ce a zis managerul clubului, Adrian Pop. Un astfel de moment poate fi sensibil pentru echipă dacă nu este tratat cu seriozitate și rigoare potrivită. Tocmai de aceea, spune domnia sa, am considerat deplasarea mea aici, discuția mea față în față cu cei implicați și desigur consultarea chiar și aici, în cantonamentul din Slovacia, cu cei care răspund direct de formarea jucătorilor. Suntem profesioniști cu toții, tocmai de aceea am hotărât rezilierea contractului cu fotbalistul implicat în acest subiect. Uite, vezi, profesioniști, cum zicea și eu de așa Petrolul. Bă, asta e profesia voastră. Cu siguranță, continuă ideea domnului Pop, și din astfel de experiențe avem cu toții de învățat. Echipa își continuă parcursul cantonamentului conform planificărilor. Le-am dorit băieților noștri succes la amicalele următoare, fiindcă în această perioadă este foarte importantă focusarea pe buna lor pregătire. Foarte corect. Uite ce înseamnă să vorbești exact la subiect, exact ce trebuie să spui și să știi ce ai de făcut. Uite-te și la aia de la Corvinu, de la Hunedoara. Da? De când au început drumul către cupă și au și câștigat-o sezonul trecut, până acum când am văzut ce au făcut și cu ungurii. În turul 2. Cu Paxi, da? Da. Adică atitudine. Bă, măcar asta să vedem, atitudine. Și acum dacă tot fotbalul nu mai e pe meseriaș, că nu se mai nasc artiști în fotbal, cum nu se mai nasc în niciun domeniu, că astea sunt vremurile pe care le trăim, dacă tot e fotbalul pe latura fizică, să se pună atât preț pe latura fizică, mă, măcar alergați până crăpați, bă, pe teren. Aia da. Asta să văd, da? Fizic, pregătire fizică.
Nici așa nu merge la petrolul deocamdată. Sperăm că e un moment pe care să trecem. La rândul său, uite, Inspectoratul de Poliție Județean Mureș, întorcându-ne la balaurul ăsta care sperie pisici cu mașina, poliția a anunțat că în acest caz au fost depuse mai multe sesizări. Polițiștii Biroului pentru Protecția Animalelor efectuând verificări pentru stabilirea cu exactitate a situației în cauză și luarea măsurilor legale. Bă, ăștia pentru protecția animalelor sunt degeaba pe lume, doar cu numele în România. E un vrăjeal. Săracii nu au la dispoziție... Nu săraci deloc. Nu au un cadru legal, copice. Sunt leneși de vai de capul lor, că ți-am zis, am avut ocazia eu și încă doi prieteni da, să vorbim cu ei. N-au nicio legătură cu protecția animalelor, cu toate organizațiile astea care zic ele că iubesc animalele și fac ceva, se implică. Nu face, bă, nimeni nimic. Sunt doar cu numele. Atât. În România. Da? Și o să vedem noi și ce o să pățească ăsta. Da? O să vedem ce a pățit altul de pe afară. Ăla tot a pățit ceva. Păi ce a pățit? Ce, aia ai pățit? Păi fă ca în altele. Uite, eu am văzut niște documentare de astea, de-au băgat la pușcărie. An de zile, adică scurt. Nu să muncești în folosul comunității și alte vrăjeli de genul ăsta. Bun. Balaurul ăsta are 34 de ani. Nu e nici el puștiulică. Da. Și a evoluat de-a lungul carierei la FC Voluntar, Gloria Buzău sau UTA Arad. Uite, exemplu de care spunea Pari mai devreme, Maglia, da, fotbalistul francez al lui West Ham, Kurt Zuma. Mă rog, a fost condamnat la 180 de ore de muncă în folosul comunității, ăsta mai deștept, în 2022, după ce s-a filmat lovindu-și și pălmuindu-și pisica. Păi atât l-a dus pe el capul. Atât l-a dus capul și atât i-a dus pe nemernicii aia capul de judecători. Să-i dea 180 de ore de muncă, poate, atât? Poate acolo, în Anglia, este maximul de pe habar. Păi și pisica ce zice aia pălmuită? Aia... Păi ce faceți, mă, mânca? Păi ăsta mă bate iar când iese de acolo, mai rău. Mai mult mă interesează... Mai rău! Dacă îl băgați an grei la pușcărie, poate îi venea mintea la cap. Cred că i-a luat și pisica. Eu, pe mine, mă interesează ce zice balaur. Da, balaur ăsta. Și i-a luat pisica, dar și, și el își ia altă pisică. Și asta e. Dacă nu-i bagi, nu-i arzi bine de tot, la cumpărat n-ai ce să faci. Ia zice aici balaur. Dar de ce nu-l bagi la pușcărie? De ce găsim numai soluții care n-au legătură cu subiectul exact? Ba, a greșit drastic. Că un animal sărac, din punctul meu de vedere, să faci rău unui animal e mai rău decât să faci rău unui om. Pentru că animalul n-are nici cum să se apere, nici nu poate spune mai departe. N-are, vai de capul lui sărac cu animalul ăla. Da? Bagă-i pe ăștia îngreit la pușcărie, bă, frate. Băgați-i, bă, pe nemernici la pușcărie. Na, ce a zis portarul? Asta e cea mai tare. E, cea mai tare, deci, și cu asta încheiem. Asta e. Neru dă de monitor cât timp mai avem, dă așa, dă în cap. Hai că avem, avem. Totul a plecat, zice balaurul, de la o postare cu referire la ultimul incident cu tânăra omorâtă de urs. Ok, fond emoțional. Deci asta e explicația lui, da, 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 de ce a spus tâmpenia. După ce au văzut că sunt vânători, cine? Internauții ăștia, followers și sau cum se cheamă. Dar cine? Aia, că, cum se cheamă aia pe Facebook? Followers. Followers, da. Ei au văzut, probabil că are și el acolo, el fiind fotbalist, vă dați seama că are anteț sau cum naiba se cheamă asta. Așa? La Facebook, că nu știu. Are persoană. Are poza. De, vezi tu o poză, da, la Facebook, poza acolo, de poza de întâmpinare, de profil. Poza de profil, fiind fotbalist, el are o pușcă în mână, că da, e fotbalist. Da. Știi? Și oamenii care intră pe contul lui au văzut că e vânător. Și de asta, s-au luat de el, și că bă, eu n-am făcut nimic, dar au început ăștia să se ia iubitorii de animale, de mine. După ce au văzut că sunt vânător, au început să mă jignească pe mine și pe familia mea și de aici a plecat totul. Nu suport să treci de familia mea. A, știi, că așa zic ăștia, da. Da, nu lași nimeni și pe familia nimeni. Din păcate. Sau dacă l-am jurat, e înjurătură generică, așa. Nu, dar nu, eu sunt convins că l-am jurat nimeni. Pentru că dacă vii cu astfel de aberație de explicație, vii și cu o captură de ecran. Da, da. Uite, bă, acolo scrie cu... Bă, da, bă. Da. Din păcate am intrat în jocul lor, iar unei doamne cu profil fals. Știe el că are profil fals. Spioni, agenți, se crezi pe profilul balaur. Probabil că avea la profil o poză cu pisici. Așa. De acolo a tras el concluzia. Da. I-am lăsat acel comentariu mai acid. Adică doamna m-a înjurat, după ce că avea profil fals, m-a și înjurat și m-am prins eu ca băiat deștept ce sunt, vânător, că ea, dacă avea doamna profil cu pisici, iubea pisicile. Corect. Și i-am dat-o pe aia decisivă de a înjulit-o pe doamna, rău de tot. Nu, da? Cred, zice balaur, că un om sănătos la cap s-ar gândi că cineva umblă pe stă să calce pisici cu mașina. Uh-huh. Eu s-am întrebat, bă, dar tehnic cum îți iese ție? Că n-ai cum să calci pisici cu mașina. Că... Mai. Că doar... Ca și câini. Ai, da, cum să-i din calci. Greșeală. Dacă tâmpiți și vrei, nu. Dacă vrei, ai cum. Că doar nu te urci cu mașina pe garduri și pe trotuare, dar trebuie să gândești puțin, deci nu suntem proști,
și să nu iei de bun tot ce vrea unul sau altul să arate. Păi cum să nu iau de bun, băi, amărâtule, că era în spațiu public. Facebook-ul este considerat spațiu public, dar poate nu știa chestia asta. Nu. Pentru că este foarte ușor de manipulat. Deci, știe el, da, știe da, el da, cu da, manipulări. Da, da. Am 4 câini și iubesc animalele mai mult decât mulți de acolo care îmi vor răul. Mm-hmm. Păi, eu consider, vedem și în poză pe da, eu consider că Balaur. E departe de normalitate ideea, dar nu e că, na, așa cum spuneai, să fii vânător și să ai 4 câini. Mă, înseamnă că iubești animalele. Cum se deși omor în același timp? Păi da, dar iubești câinii. El a zis că își iubește câinii. Da, mă, da. Da? Da. Și asta e imaginea, un om care are 4 câini, zici că în general iubește animale. Dar nu, el cu câinii aia prinde iepuri, mistreți, da, urși. Păi, da, câinele de ce e pe lume? Nu ca să ajute omul. Crezi că câinele e să-l iubești? Da. Câinele e să te ajute. Du-te tu la țară, la oriunde om de pe fața pământului și dacă îi zici că animalul e lăsat pe pământ cu un alt scop decât să ajute omul, bagă furca în tine. Da. Păi, hai să vedem. Gândirea de aia de low. Privirea așa de om inteligent. Așa am transmite. Okay, da. Vezi, uite, are o pisică și pe short. Da, e mai pantera așa. Da, mai mor. Are o pisică pe short. Pisică, e o pisică pe short, înseamnă că omul chiar iubește animale. Eu de la asta plecam. Dacă și-a pus pisică și corect, da. Uitați-vă, deci mai tare ca asta, da? Da. Mai concludent ca asta. O să vedeți că eu joc cu ele pe șor, mi-am imprimat pisicile. În apărarea mea, aduc această poză, eu cu pisica pe șor. Mulțumim. Da. Suntem Pali și Bubanu, prieteni. Ne vedem mâine. Bye, bye. Bye, bye.